Cu o capacitate de 40 de camere și 80 de pasageri, nava Diana, adusă tocmai din Olanda, a ridicat astăzi ancora din portul Tulcea cu destinația Sulina, într-o călătorie demonstrativă prin inima Deltei. Pachetul de 7 nopți pe brațul Chilia, cu escală la Ismail, un proiect transfrontalier dezvoltat și încurajat de autoritățile din Ismail și din Tulcea, apoi pe brațul Sulina, comunitățile din Crișan și Sulina. Continuăm cu brațul Sfântul Gheorghe, cu minunata vărsare a Dunării în mare, cu frumusețile rezervației. Nava de croazieră Diana este o oportunitate, o premieră pentru Delta Dunării și îmbină armonios activitatea de turism cu protecția biodiversității. În timpul excursiilor, pasagerii se vor bucura de spectacole și delicii pescărești la bordul navei, dar și de excursii în satele tradiționale lipovenești și în pădurea Letea. Sunt încântat să văd o astfel de navă care poate asigura un turism de calitate în această zonă. Sper să aveți și un succes în acest business. Prima călătorie cu turiști la bord este programată pentru data de 10 aprilie, când nava va pleca din Tulcea către Chilia Veche și Sulina cu destinația finală Sfântul Gheorghe. 7 nopți va dura sejurul, iar costurile pornesc de la 700 de euro per pasager. La călătoria inaugurală de astăzi a participat și ministrul mediului Tancoș Barna, care a vorbit despre importanța conservării Deltei. Am discutat despre vitezele de deplasare și despre zonele care trebuie protejate de acele embarcațiuni cu putere mare. Este absolut obligatoriu să găsim o soluție și să restricționăm accesul acelor embarcațiuni de capacitate, de putere mare în zonele protejate. Cel mai periculos mod de a interveni în natură, aceste incendii de vegetație se întâmplă nu doar în delte, și pe pășunile alpine, și pe fânețea care este în zona de munte sau în zona de deal. Trebuie să găsim soluția să stopăm aceste încercări de ecologizare. Asociația de management al destinației turistice Delta Dunării, care a susținut proiectul navei de croazieră, consideră că și în anul 2021 Delta va fi cea mai sigură destinație turistică în context pandemic.